Susține spiritul de aventură. Această emisiune este sponsorizată de Kaufland. Bucură-te de experiențe nelimitate cu Asia Express. Emisiune sponsorizată de Telecom. Cu tractorul a fost destul de ok, deși te zguduia un pic tensiune și între eram noi. Și eram impacientați, pentru că noi voiam să fim pe locul întâi. Deja Mihai Petre plecase, noi am pierdut timp și de asta eram tensionați. Și în tractor am încercat să ne liniștim un pic ca să putem ne dăm seama că noi lucrăm împreună, nu lucrăm unul împotriva altuia. Suntem o echipă, să lucrăm împreună, trebuie să realizăm asta. Te rog. Orice se poate întâmpla, dacă sunt cu tine, sunt bine. Nu știu ce era cu noi, de ce eram da, atât am fost de tare fericit. Dar era o misiune era frumoasă, era o energie, era energie bună. Costumele alea, nu știu. Mai știi videoclipul ăla al meu pe platformă? E fix la fel, numai că suntem îmbrăcate mai bine. Nu pot să spun decât că am continuat starea mea de euforie îmbrăcată. M-am îmbrăcat, papa rudă, m-am îmbrăcat. Care-i papa rudă? Vai. Acum și mai și aflați într-o remorcă de tractor. Crash, Alexandra. Varianta featuring mama. Am văzut ca Ibrahim ne-am dus într-o livadă cu piersici. Dragilor, trebuie să recoltați 36 de piersici perfecte. Cu ajutorul găleții și folosindu-vă de o scară. Fermierul o să vă lasă să plecați cu ele și o să vă mai dea și un plic. Doar dacă consideră că v-ați făcut treaba bine. Piersici perfecte, adică așa. Da, asta e model. Standard de calitate. Uite, e acolo un piersic perfect. Sus, Mihai, nu. Ce? Asta nu e o piersică perfectă. Uite, asta e o piersică perfectă. Și asta e o piersică perfectă. Te rog. Unu, da, era mama. Mama, a fost foarte frumos. Și mie îmi plac piersicile de mor. Câte avem? Hai. Elvira. 7. Hai să... Lizi mari. Păi, mari. Și vine Natanticu. Evident, Mihai Petre era... Noi pe un rând, ei pe rândul. Dă-mi e găleata, Hai, ochește. Dar să nu le băgat. Dar seama și aia e, dar astea nu sunt, de ce? Nu sunt mici, iubita. Eu, na, am mai crescut la țară, mai știu niște lucruri. Vedeam care e mai mare, care e mai mică. Li zic, hai le băgăm aici. Dacă te uitai atent, în fața anunțului sau genul așa, erau niște piersici imense. Eu eram sigură că avem 36 de piersici, e suficient. Doamna le pune. Bine, rău, bine, rău, rău. Le vrea mai mare. Mama mia! M-a alergat încă o dată să mai luăm încă piersicuță. Hai. Unde ai văzut? Aici. Iau eu scara. Da, așa ce ai. Stai, mai las-o acolo! Haide! Hai, cred că sunt suficientă, nu, Mihai. Sunt. Ai numărat? Hai. Băi, e sigură? Hai să mai luăm. Sunt suficientă. Hai să mai punem să fie mai multe, mai poate mari. Astea ne salvez. Hai să mai că aia că nu-s bun. Eu zic că ne-a ajuns. Prospețime, hai. Let's go. Hai, dai. Mă, iubire, păi mergi. Păi merg, nu merg. Tu dai, că scal. Judecătoarea nu ceda la calitate. Nu-s bune astea, hai să mergem. Hai. E clar, ne trebuie piersici mari, cât mai mari? De calități. Calitatea întâi, calitatea a doua, a treia și asta de calitatea întâi. Hai că-s bune, hai. Nu te... Hai că-s bune, îți spune, mi-e plac și alea. Mare mi-a fost mirarea că dintr-o găleată plină... Hai. Deci avem doar șase, mai trebuie trei. Doar șase piersici erau în standard. Nu, asta care ai pus acum? A pus blază. Nu mă, iubire, nu mai pune ca să cară 18 mare, asta e mică. După ce se uită... Am făcut, cred că, 3 drumuri până când am umplut ladița respectivă. Thank Gata. You. Yes. În cele din urmă ne dă ok-ul, ne pune lădița și plicul în brațe. Mergeți către Barutcu și căutați steagul Asia Express. Și dă-i la următoarea misiune. Haide! Vin!
Hello. Here, come on. Am adus chiar mai multe decât trebuia. Haide, haide, nu începe. Păi nu fii tu stresat. Good. Yes, yes. Thank you. Ne-a dat doamna Lădița, ne-a dat plic. Dragilor, mergeți către Barutcu și căutați Steagul Asia Express. Ok, hai. Barutcu. Pleacă. Da. Haide, hai ca să ne mișcăm mai repede, să câștigăm timp. Să ajungem pe Petre din urmă, asta e ideea, și trebuie să-i depășim. Da. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Prima oprită, incredibil. Da, bingo. Hello, sir, we need to arrive to Baruch. Și a spus, ok, no problem, come on, let's go. Thank you. Thank you. Mă simt cel mai norocos om din lume. Da, suntem în extaz. Aproape, aproape că mă gândeam dacă să-mi schimb atitudinea față de autostop sau nu. Hai, la ocazie, tati. Nu, nu tir, nu. Please, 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 please. A oprit o mașină cu doi băieți, arătăm buruduc. In your way. Yes. Yeah, okay. On road. Okay, on the road. Get, on the road. Yes, te și curler, te și curler. Păi, sunt multe. Păi, da. Oh. Sunt multe bune. Hai, care am multe, fata, dar fă știu până la 36. De data asta eram destul de sigură pe ce am adunat. Garet? Da. Go? Da. Click? Cam greu, fata. Click? În momentul în care am bifat misiunea, am primit și plic. Ei, ei! Nu vrei. Ia-te! Ia, fii atent! Ce? Sunt nenică cu un soi de camion. Barutcu? Reality show, Romania. Show TV, Romania. Let me go with you, please, please, with you, please. Și s-a luminat la față și a zis, da, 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 putem să urcăm? Ok, hai. Go. Așa că rederim. Mama, artist Romania, în care culege piersici. Ai, ce bip, ce mult i-a plăcut. Băi, n-avem voie. N-avem voie. N-avem voie? Sunt convinsă că n-avem voie, că aici ce ți-ai de mâncat, de obicei e rău. Nici pe dânsul nu putem să-l nu. Nu știm ce misiune avem, că dacă rămâi fără piese și trebuie să te întorci înapoi să mai iei vreuna, cam cum? Aveam foarte multe chestii pe cap, pentru că una la mână era curiozitatea de a descoperi toate probele. Știam că o să fie o zi extrem de complexă și deja îmi plăcea foarte mult că schimbasem total peisajul față de zonele anterioare și erau chestii noi. În același timp am văzut că ceilalți aveau avans, dar nu foarte mare. Adică ne intersectam cu ei și mi-am dat seama că poate exista o probă unde să piardă teren și noi să putem recupera. Bucură-te de experiențe nelimitate cu Asia Express, emisiune sponsorizată de Telecom. Susține spiritul de aventură. Această emisiune a fost sponsorizată de Kaufland.